Bună ziua, dragi artizani! Astăzi vom explora câteva tehnici de PR digital care vă vor ajuta să vă extindeți prezența online și să atrageți mai mulți clienți interesați de produsele rezultate din talentul vostru artistic. Sunt nerăbdătoare să împărtășesc cu voi câteva idei. Haideți să începem! Crearea unui brand personal puternic este primul pas esențial. Definiți-vă misiunea, valorile și povestea voastră. O declarație de misiune se concentrează pe scopul actual pentru care lucrați. Ar trebui să includă o scurtă descriere a ceea ce faceți, obiectivele cheie, publicul sau clienții țintă și poate chiar poziția pe piață. Iată câțiva pași simpli pe care trebuie să-i faceți pentru a scrie declarația de misiune. Explicați ce faceți și ce produse sau servicii oferiți. Nu este nevoie de descrieri foarte lungi. Rămâneți la elementele principale. Enumerați valorile de bază ale dumneavoastră sau organizației dumneavoastră. Practic, veți explica cum faceți ceea ce faceți. Acestea sunt importante pentru publicul țintă. Vorbiți despre de ce faceți ceea ce faceți. Este esențial să explicați ce vă motivează, pasiunea din spatele ideii de afaceri. Rezultatul final ar trebui să fie o declarație clară și concisă, nu foarte pompoasă. Declarația de viziune, în schimb, este o privire în viitorul companiei. Este un obiectiv îndepărtat, dar realizabil pe termen lung. Ar trebui să explice pe scurt aspirațiile și rolul major pe care intenționați să-l aveți în piață. Ar trebui să fie un punct de plecare pentru luarea deciziilor strategice în viitor. Povestea fiecăruia poate fi spusă ca o poveste creativă sau printr-o scurtă frază. De la bancher la artizan, într-o zi am decis să-mi transform pasiunea într-un business, etc. Puteți fi cât de creativ doriți aici. Nu uitați să fiți însă autentici și să transmiteți aceste elemente în mod coerent pe toate platformele digitale. Oamenilor le place să cunoască povestea și persoana din spatele creațiilor. Optimizarea website-ului și SEO este un alt punct important. Pentru început, asigurați-vă că site-ul vostru este prietenos cu utilizatorul. Imaginați-vă site-ul vostru ca pe o vitrină digitală. Trebuie să fie curat, ușor de navigat și să ofere o experiență plăcută utilizatorului. Un design intuitiv și pagini bine structurate vor menține vizitatorii pe site și vor crește șansele de conversie. Apoi, alegeți-vă cu grijă cuvintele cheie relevante. Pentru domeniul vostru, gândiți-vă la cuvintele pe care utilizatorii le-ar putea introduce în motoarele de căutare, pentru a găsi produsele sau serviciile voastre. Integrați-le strategic în conținutul vostru, astfel încât să fie naturale și utile. SEO, motorul invizibil al succesului. SEO sau optimizarea pentru motoarele de căutare este cheia succesului online. Motoarele de căutare, precum Google, urmăresc și evaluează site-urile web în funcție de mai mulți factori, inclusiv cuvintele cheie, structura site-ului și calitatea conținutului. Structurați conținutul pentru relevanță. Un site bine structurat nu doar că îmbunătățește experiența utilizatorului, ci și facilitează motoarelor de căutare să înțeleagă și să indexeze conținutul vostru. Utilizați titluri, subtitluri și taguri relevante pentru a organiza informațiile și pentru a evidenția cuvintele cheie. Monitorizați și adaptați constant. SEO nu este un proces static. Motoarele de căutare actualizează algoritmul în mod regulat, așa că monitorizarea performanței site-ului vostru este crucială. Folosiți instrumente analitice pentru a urmări traficul, conversiile și cuvintele cheie care funcționează cel mai bine. Acest lucru vă permite să adaptați strategia voastră pentru a rămâne în fruntea rezultatelor de căutare. Așadar, pentru a sintetiza, asigurați-vă că site-ul vostru este prietenos cu utilizatorul, integrați cuvinte cheie relevante și adoptați o strategie de SEO eficientă. Un site bine optimizat nu doar că va atrage clienți, ci va consolida și creșterea online a afacerii voastre. Trecem la utilizarea social media în mod strategic. Social media este mai mult decât o platformă de divertisment. Este un instrument puternic pentru construirea și consolidarea brandului. Haideți să descoperim cum să folosim această resursă în mod inteligent. În primul rând, alegerea platformelor potrivite
este foarte importantă. Pentru început, identificați platformele de social media care se potrivesc cel mai bine cu publicul vostru. Fiecare platformă atrage un tip specific de audiență. De exemplu, Instagram este vizual și potrivit pentru conținutul creativ, în timp ce LinkedIn poate fi eficient pentru conținutul mai profesional. Alegeți cu înțelepciune și adaptați-vă mesajul în funcție de specificul fiecărei platforme. Postați conținut captivant. Conținutul vostru trebuie să fie captivant și relevant pentru audiența voastră. Încercați să nu vă limitați doar la promovarea produselor sau serviciilor, ci oferiți o perspectivă autentică asupra brandului vostru. Povestiți experiențe, împărtășiți povești de succes ale clienților sau abordați subiecte care interesează comunitatea voastră. Puterea imaginilor și a videoclipurilor. Folosiți imagini și videoclipuri pentru a oferi o privire în culisele afacerii voastre. Oamenii sunt atrași de autenticitate și transparență. Arătați procesul de creație, prezentând cum lucrează echipa voastră sau cum se fabrică produsele voastre. Aceste momente autentice creează o conexiune emoțională puternică cu publicul. Interacțiunea și engagementul. Social media nu este doar pentru a posta conținut. Este de asemenea despre interacțiune și angajament. Trebuie să răspundeți la comentarii, să încurajați întrebările și feedback-ul. Cu cât vă implicați mai mult în comunitatea voastră online, cu atât construiți relații mai solide și fidelizați audiența. Nu uitați de analiza și adaptarea strategiei. Monitorizați performanța campaniilor voastre pe social media. Utilizați analizele pentru a înțelege ce funcționează și ce nu. Ajustați-vă strategia în funcție de rezultatele obținute. Social media este dinamică, iar adaptarea constantă vă va ajuta să vă mențineți în fruntea clasamentului și a jocului. Colaborările și parteneriatele online. Suntem într-o eră în care conexiunile digitale sunt esențiale pentru dezvoltarea personală și profesională, iar colaborarea cu alți artizani sau influenceri poate fi benefică pentru dumneavoastră. Deci, de ce ar trebui să căutăm oportunități de colaborare online? În primul rând, colaborarea ne oferă șansa de a ne conecta cu alți profesioniști talentați, împărtășind expertiza și viziunea noastră. În același timp, această colaborare poate duce la proiecte comune care să ne aducă în atenția publicului mai larg. Un mod excelent de a începe este să căutăm artizani sau influenceri care împărtășesc valorile noastre și care activează în aceeași nișă. Participarea la evenimente online specifice industriei sau la proiecte comune poate fi un mod eficient de a construi relații solide și de a ne extinde rețeaua de contacte. Un alt avantaj al colaborării online este că ne oferă oportunitatea de a accesa resurse și audiențe pe care în mod normal nu le-am atinge. Prin partajarea resurselor și ideilor putem crea sinergii care să ne ridice pe ambii la niveluri mai înalte. Acum să vorbim despre cum identificăm oportunitățile potrivite. Un prim pas este să monitorizăm evenimentele și proiectele din industrie și să identificăm persoanele care ne inspiră sau care au valori similare cu ale noastre. Apoi putem iniția contactul prin intermediul rețelelor de socializare sau a platformelor specializate. De asemenea, este important să fim deschiși la idei inovatoare și să nu ne temem să ne implicăm în proiecte care ne pot duce în afara zonei noastre de confort. Colaborarea aduce cu sine oportunități de învățare și creștere, iar adaptabilitatea noastră poate fi cheia pentru a valorifica la maximum aceste oportunități. Să nu uitați de povestea voastră în media online. Într-o eră în care prezența online este crucială, implicarea în relații cu jurnaliști și blogării de nișă poate fi cheia pentru a vă face munca cunoscută și apreciată de un public mai larg. Știu că fiecare dintre voi are o poveste unică de spus, iar media online este platforma perfectă pentru a aduce această poveste în fața lumii. În primul rând, dacă este să vorbim despre relație cu jurnaliștii și blogării, acești profesioniști au puterea de a da viață creațiilor voastre prin cuvinte și imagini și de a le împărtăși cu audiențe diferite. Un prim pas este să vă implicați în comunitatea online a jurnaliștilor și blogărilor de nișă. Interacționați cu ei pe rețelele de socializare, participați la evenimente online și oferiți-le o privire în culisele muncii voastre. Când construiți relații autentice, șansele să fiți remarcați și apreciați cresc considerabil.
Un alt aspect esențial este să vă folosiți de comunicatele de presă. Trimiteți-le informații relevante și captivante despre creațiile voastre și despre poveștile din spatele lor. Faceți acest lucru personal și relevant pentru fiecare jurnalist sau blogger în parte, evidențiind modul în care munca voastră aduce o valoare unică în industrie. Oferiți-le, de asemenea, oportunități de a scrie despre poveștile de succes ale creațiilor voastre. Jurnaliștii și bloggerii sunt mereu în căutare de conținut interesant și autentic pentru a-l împărtăși cu cititorii lor. Astfel, dacă le oferiți o perspectivă unică sau o colaborare exclusivă, veți atrage cu siguranță atenția lor. Bun. Implicarea în relații cu jurnaliștii și bloggerii, trimiterea comunicatelor de presă și oferirea de oportunități de acoperire media poate fi o strategie extrem de eficientă pentru voi. Povestea voastră merită să fie auzită, iar media online vă oferă aceste instrumente necesare pentru a o face cunoscută în întreaga lume. Vă încurajez așadar, în măsura în care domeniul de activitate se pretează, să explorați aceste oportunități, să vă implicați în comunitatea online și să împărtășiți cu încredere povestea și creațiile voastre cu lumea. Închei cu ideea că PR-ul digital nu se referă doar la promovare, ci și la construirea unei comunități și a unei imagini autentice. Este esențial să fim nu doar prezenți online, ci să comunicăm în mod constant și autentic. Deschiderea la inovație devine cheia în acest peisaj digital în continuă schimbare. Prin implementarea acestor tehnici de PR digital, veți putea atrage clienți și veți crea o bază solidă pentru succesul continuu al afacerii voastre. Implicarea în mediul online și construirea unei identități autentice vă vor diferenția în ochii publicului, iar consistența în comunicare va contribui la consolidarea relațiilor cu clienții. Deci amintiți-vă să fiți proactivi în gestionarea relațiilor cu publicul online, să explorați noi modalități de a vă prezenta și să rămâneți deschiși la schimbare. Nu uitați, în atașament veți găsi un caiet de lucru care conține sugestii pentru a vă ajuta în implementarea noțiunilor amintite. Mult succes!